Stai. Salutare oameni buni, sunt Andrei și împreună Mihai. Împreună cu Sebi facem episodul 3, asta tată din Minecraft. Eu nu sunt alături de el, dar vorbesc cu el. Prin telefon. Salut. Ok. Vorbim prin telefon. V-am zis, sunt full iron și chestii de astea, pentru că am jucat în plus și cum v-am spus, o să vedeți casa terminată. Adică o să vedeți că am casă. Și Episodul 2. da, Sunt bălăiești cheleți. da, Am uitat la video, mamă, dar ce te mai speriai. e. Ai văzut un zombie, auleu, parcă elefantul a văzut un șoarece. Poate invers. Poate șoarecele a văzut un elefant. Nu, elefantul a văzut un șoarece și s-a speriat. Bine, cum zici. Elefant, ai înțeles ideea. Da. Vreau să vă spun că am ușă de iron și se deschide prin ce mi-a arătat Mihai. Am fost în parc împreună. A rămas să vină la mine acasă, dar n-am venit la mine acasă să îmi vadă lumile. Dar n-am putut pentru că s-a întâmplat ceva, dar nu are importanță Nici eu nu ce. știu ce s-a întâmplat. Nu trebuie să știți. Mai bine. Da. Acum căutăm o mină. Poți. Bună idee. Stai că trebuie să mă întorc. O fac aici aproape. Fac mina dacă e în casă, că Nu, în casă, aproape lângă casă. Că... Cum să zic, nu e prea bine să facem casă. de ce? Fiindcă dacă joci cu zombie, joacă cu zombie. Stai. Joci cu zombie, da? Da, cred, ia. Oricum e ziua. Acum, da. Ai dat-o? Da. Și vreau să-mi iau o lopățică. Îmi iau o lopată? Ia, nu văd. Ok, 1, 2, 3. Din aia că se sparge și mai greu și... Spargi mai repede. Da, pământ. O lopată. Așa, restul pun în chest. Ce mi-a rămas? Pun și săgeata. Așa o fac lângă casă. Băi, s-a deschis ușa singură. Nu mai știu cum, nu știu cum. Asta cum se numeau alea. LED-uri. Nu știu. Mă rog, ce contează? Alea din fața ușilor de... Da, mă, știu despre ce vorbești. Bă, și-am uitat să-mi iau târnăcopul de stone, că nu vreau să distrugă cu târnăcopul de iron. Da, și erau la fel de grijuliu. Așa am eu 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bă, și eu mi-am luat, Doamne ferește, 1, 2, 3. În loc să-mi iau de cobblestone, îmi luam de ăsta, de, cum mi se zice, de prima, cum mi se mai zicea, de așa, de lemn. Așa, hai să sparg. Ușile pe acolo. Da. Ușile. Mi-am mai luat un târnăcop, adică am 2 târnăcoape. Bravo. Ca să fiu mai deștept. Așa. Dar eu de ce sap? Eu oare de ce sap? Ca să faci mină. Păi de ce să fac mină? Bun, citează cu întrebările de astea, că mă enervez. Iron! Auzi, dar de aur, de diamante, de ceva, nu? A, da, mi-ai adus aminte că vreau să caut diamond, așa. Nu se îi place diamantul, se îi iubește diamantul. Mersi, Mihăița.
să joc și eu. Mamă, ce de iron e aici, ai zis? Da, cât e? Mult. Îți zic, stai, după ce îl iau pe tot cât am. 16. 16. Da, am uitat să-mi iau torțe. Deci gata, bă, e ultima oară când mă întorc în casa asta. Îmi iau steak-ul, unde-i steak-ul? Așa. Și cu astea 23. Și cu 3 supică. Și mai fac o supică. Așa. Așa, și acum săpăm. Așa, continuăm. Eu sap în jos că nu am eu răbdare. Stai să pun torțe. Ha, acum vedeți tot. Este, bă! Mi-ar place să fiu acolo cu tine. Cui nu i-ar place? Așa, am găsit o mină. Îți va veni să vii la mine acasă, dacă se va întâmpla o dată și o dată. Adică niciodată. Glumezi, mă, ce ai. O să filmăm împreună. Dacă vrea și el, dacă e de acord. Bă, Ce? tu retrageți cuvintele despre Iron, nu mai zi nimic. Spune că Sebi urăște Iron-ul. Se-l urăște. Că fac aici un steak de Iron. E bine. Da, după ce cam deja unul. Pe mine mă enerva că găseam atâta iron. Opa, aur, dar e aproape de lavă. Ce, nu știi cum să-l iei? Ba, știu, dar mi să nu mă duc în lavă, că eu sunt expert. Sebi nu se va duce în lavă. Mersi de încurajare, dar nici măcar în jos să nu cad. Da, eu mă arunc, ce-mi pasă dacă... De fapt nu mor. Ioi, bă, nu mi-a luat nimic din viață. Bă, ai zis? Da. Deci nimic. Tare. Bro. Dar nu știu cum. Hai că mai am puțin și... Nu, du-te sus. Mamă, deci știi, eram fix lângă lavă eram. Deci cred că dacă mai spărgeam una, mă duceam direct în lavă. Uite. Bravo. Deci mie acum să nu mă duc în lavă. Uite, am 2 aur. Joci cu zombalăi? Da, dar mi-e frică să nu cad aici. Deci o să vezi când o să o postez, să vezi unde sunt eu, ce minte am avut eu. Uite și un liliac. Pace. Și copace. Deci fii atent, deci cred că am sărit, cred că vreo 20 de blocuri și nu mi-a luat nimic. Ai auzit? Da. Dar nu știu cum. Bă, frate, dar mă enervează că trebuie să pun eu din astea de cabel aici. Bun, deci am fost într-o mină și am colectat 2 aur. Și să știți că știu să vorbesc, dar fac în glumă. Uite să mănânc. Nu mânca supică, că ți-a luat doar 2 hrană. Mihai, îți dau o veste rea. Ne apropiem de final. Cât am filmat? 9:28. Ca să fii fericit, închei tu. Acum? Închei tu. Acum? Nu. Peste câteva secunde. 30 de secunde. 20, scuze. Și uite, nu mai mi-e frică, frate. Deci după ce am căzut 20 de...
Creeper! Plec! Să nu te văd eu că te apropii de mine. Nu vreau să fim prieteni. Gata, a plecat. Aoleu, bă, dar numai de scheleți dau aici. Hopa, redstone! Dar trebuie să mă ocup. Te ajută să faci hartă. Dar trebuie să mă ocup de un schelet. Pentru că dacă ai și aur, ai și redstone. Redstone-ul cu ce se ia? Se poate lua cu iron-ul? Da, se ia. Da, nu, nimic. Nimic, nu mai contează. Bă, dar cu ce mă ajută redstone-ul? Poftim? Cu ce mă ajută redstone-ul? Păi poți să faci hartă, poți să faci compas, poți să faci ceas. Și alea cu ce mă ajută? Poftim? Și alea cu ce mă ajută? Păi harta să te orientezi pe mapă, îți arată harta mapei pe care joci. Compasul te ajută să-ți găsești casa, din câte știu. Și ceasul, dacă ești într-o mină, să vezi cât e ceasul. Tare. Aoleu, mamă, ce era să cad. Da, am înțeles. Mă duc în jos. Eu mă duc în jos, știi de ce? Am citit pe ăsta de Minecraft că dacă te duci în jos vei găsi multe. Adică iron, Da, știu. diamond și cu asta. Aoleu, bă, dar numai de creepers din ăștia. Dar asta e că n-are cum să vină la mine, că e lavă pe lângă el. Ha, deci eu te iau de aici și tu pleci aici cu neurechile tale și cu 4 picioare. Oh, mi-a dat flint. Mamă, deși atent, deci știi cât mai avem? Deci dacă mai făceam un pas în dreapta, direct în lavă cădeam. Ai auzit? Da, am auzit. Un pas în dreapta, dacă mai făceam, lava era a mea, toată. Îți scria... Cum te cheamă pe tine în Minecraft? Steve. Steve? Da, că nu vine al nume. Îți zic eu unul. Na, las, că-mi place numele ăsta. E nume de om. Oh, lapis lazuli! Îl pot lua cu iron. Nu ai cu iron să ia. Numai cu iron? Da. Și cu diamond. Cu iron și diamant. Auzi? Da, te aud, am auzit. Bă, sper că nu mai dau eu de un schelet acum. De fapt, stai, eu de ce mă duc în sus? Că trebuie să mă duc în jos. Cât am filmat? 12 minute. Păi da, oameni buni, aici încheiem și noi episodul ăsta. Eu am fost Andrei împreună cu Sebi. Adică Mihăiță. Împreună cu Sebi. La mulți ani încă o dată pentru mâine, 24 a 12 a 2015. Bă, uite, mi-ai urat la mulți ani și am găsit din ăsta. La revedere, oameni buni. Am găsit aur. La revedere! La revedere, oameni buni. Pa, pa.